Ce faci acolo? Tata? Ce să-i pregătesc mama aici să facă focul? Astăzi e o zi super importantă că facem pentru prima oară în acest an foc în șemină. E prima oară anul ăsta, nu? Sezonul ăsta. Sezonul, dacă am mai făcut și anul trecut când era iarnă. Unde de știu să-l văd cum o să fie. Primul foc pe acest an. Pam, pam. Dragostea mea. Lisuca, Lisa, hai cât. O, iubire. O, iubirea mea. Da, dragoste, mă pupă. O, da, ia uitați-mă la ea. Ce bă nebună. Ce nebună. Da, Liza. Vita, da. Bromania la televizor. Crăciun fericit. Crăciun fericit. Ești cu maică sa. Ce-am spus-o eu? Oare cu maică sa? Ești internetul. Crăciunul ăsta la cartelă. România asta, vede de unde a plecat și unde a ajuns, e impresionant. E impresionant, bravo. Bă, copii, hai să vă spăl. M-a spălat. Mă duc să spăl câinii, fiindcă sunt super murdari. Așa, mi-am schimbat și eu pantalonii, pentru că nu puteam să spăl câinii în pantalonia și acum urmează chinul, să spăl câinii. Lisa, hai, iubita, hai la duș. Mergem la duș, fată, da? Mergem la duș, ok? Iată, am terminat să o ud și acum urmează partea cea mai amuzantă când o dau cu de-asta, cu șampon. Ce-i iubita? Ce-i iubita? Ești tu de fată? Ești tu de fată? Iubita mea. Am terminat să spăl Lisuca aici la căldură și acum mergem să uscăm. Ia uite-ți-o la ea cum stă. Pregătește Fionu! Fionu! Ia uite-ți-o. Lisa! E nebună. Nebună. Gata, las-o, Alfie! Opa, lasă. Nebun. Aproape am terminat să usuc. Mai are un pic, dar trebuie pieptănată când încă are păr un pic ud. Greu e să spăl câinele, doamne, greu e. Ăsta nu-l spăl, că la asta e teroare să-l speli. Deci face extrem de urât. Iubesc melodia asta. Ok, deci am terminat de spălat câinii și, bă, vere, vreau să vă mulțumesc foarte mult că am făcut 10.000 de abonați și pentru acest număr impresionant de vizualizări pe care îl fac la clipuri, adică, sincer, la ultimul clip pe care l-am pus, adică ăsta de aici, am deja 20.000 de vizualizări și am 10.000 de abonați, adică numărul de vizualizări e mereu dublu numărul de abonați, ceea ce este impresionant și datorită vouă reușesc acest lucru, voi mă motivați foarte mult și vreau să vă mulțumesc foarte tare pentru chestia asta. Mersi, frate. Vreau să vă răspund aici la 2-3 întrebări, acum că am văzut că unele întrebări sunt chiar interesante și bine punctate și vreau să le răspund. Radu Alexandru mă întreabă câți ani are Sandra, adică sora mea are 15 ani. Costin, te-am văzut la ciupercă când mă duceam la școală. Ok, mi s-a întâmplat de foarte multe ori să merg pe stradă, să merg pe trotuar și anumiți oameni să se holbeze la mine. E clar că se holbează fiindcă mă recunosc de pe internet. Bă, să știți că nu este nicio rușine dacă veniți la mine, îmi spuneți salut sau bă, Marius, hai să facem o poză sau mai știu eu ce. Chiar nu e nicio rușine. E mai rușinos și mai penibil pentru voi să stați să vă holbați non-stop. Mă simt și eu prost, vă simțiți și voi prost și nu câștigă nimeni nimic. Voi dacă veniți la mine facem o poză, câștigați o poză cu mine. Eu câștig pur și simplu plăcerea aia de a vedea că munca mea mi este apreciată. Deci dacă scăpați de această rușine,
ambele persoane, că eu cât și voi, ies în câștig. Deci sunt numai și numai avantaje dacă scăpați de această holbare. Adică, bă, dacă mă vezi pe stradă, vină la mine, că nu te muși, nu s-a nimic, crede-mă. Șerban Calafuș, ești un tip ok, tânăr și de perspectivă, însă tinere schimbă-ți vocabularul, lasă cuvântul șmecher. Dacă aș folosi un vocabular mai mult mai elevat și mult mai complex, puștii care se uită la mine nu ar mai înțelege. În schimb, eu încerc să mulez vocabularul pe vocabularul lor, fiindcă publicul meu este undeva pe la 12-15 ani, maxim 19 ani. Deci oarecum cu publicul de adulți este unul foarte, foarte mic și eu încerc să mă mulez pe vocabularul și limbajul copiilor mici. Tocmai de aia, asta este și motivul pentru care folosesc tot felul de cuvinte gen șmecher, frate, mai știu eu ce. Ilie Dobrin clickbait. Ok, am văzut că foarte multă lume se plânge de mine că fac clickbait. Doamne, da, ok, recunosc că am cam exagerat cu clickbait în ultima vreme, nu o să mai exagerez, dar îmi place și mie să fac clickbait, să vă păcălesc oarecum, dar nu, gata, vă las cam ușor cu clickbait-ul pentru că am văzut că ce e mult strică, era o vorbă și e foarte adevărată, ce e mult strică, dacă e mult clickbait, strică, ți hate, deci gata cu clickbait-ul. Apropo, titlul nu e clickbait, uitați ce urmează. Acum, oameni, trebuie să știți, eu nu sunt un mare ascultător de manere, dar fratele Luca Beats mi-a dat ceva de la omul Saram, pe care nu mai găsesc, în momentul să mă jur că nu mai găsesc, trebuie să mă uit în istoric. Mi-a dat ceva de la Florin Saram, când s-a născut Sherry se numește, e o dedicație de vreo 3 minute și uitați, oameni buni, am manea de la Florin Saram. Stai. Nu, bă, că avem vecini. Stai așa, unde-i? Aici. Deci, nu, e o persoană, o femeie. Nu, este o manea făcută de salam special pentru Șelaru. Nu, această femeie o cheamă Sherry și gen cântă pentru ea. Shelly, viața mea. Sherry number one. Saxofonul, Mamă, cum e vere. Saxofonul, bă! Ok, frate. Astea sunt întrebările la care am vrut să vă răspund. Au fost câteva chestiuni la care chiar am vrut să insist să le înregistrez și să vi le transmit în mod direct. Sper că v-a plăcut.